Salutare cu like. Îmi cer scuze, s-a închis filmarea, îmi pare rău. Mai facem o mică, facem 2 luni, se pare, îmi pare rău. Hai să începem. Fă cu like. Așa. Shoulder back, legs forward. Yo, papi got the bounce for Permite la curte dacă mă apreciați și des mai postez clipuri. Fă cu like. Da, cu like. Ok. Fac, hai să. Îmi pare rău, din asta o reclamă foarte lungă. Îmi pare rău asta. Ok. Ok. Fugă la joc. Asta o să fie ultima rundă a abonații mei. Așa că dacă mă apreciați, dați acolo un mare like. Abonați că nu mai am baterie, îmi pare rău. Și pentru partea a 4-a ține și 8.000 de like-uri. A 10-a